care încearcă să sară. Doi martalogi. Gabi și Sebi. Haideți, bă, cretinilor. Valeu! Cum vă simțiți? Ca un cretin, nu? Bă, pe YouTube ajungeți. Hai și spate. Bă, vă sunteți mai rău ca la circ, mă. Țineți-vă de mână și... Hai. Așa, bravo! Bă, sunteți deștepți. Bravo! Hai că acum asta e și cap. Hai, aplaud. Și acum vrei să arăt un tare chiar? Hai să vedem echerea. Da, e chiar, cu toate dreptul, frumos. Și el e băiet. Hai, Gabi, arată-ne cum să sari peste cap, hai. Hai, mai repede. Hai, Găbuț. Hai, mamă. Ce nebuni sunt oamenii. Bă, așa-i dacă nu mai ai avut apă de 3 luni. Ei, ud apa? L-a zăput. La ce de apă? Doi căpeți. Da, ai luat spate. Eu n-am luat spate. Ai luat spate. Ai luat spate.